Salutare tuturor! Eu sunt Răzvan de la Grow Together și astăzi vom discuta puțin despre anturaj. Anturajul te definește, sunt oamenii din jurul tău. Te contaminezi fără să vrei cu emoții, stări și sentimente de la aceștia. Comunici cu ei, observi comportamente și treptat le preiei. Din acest motiv, capacitatea ta de triere, de selecție, de alegere a oamenilor potriviți, are un impact major în viața ta. Tu cum îți selectezi anturajul? Ai fost educat să fii politicos, să nu superi pe nimeni, iar dacă rulezi acest tipar, îți va fi greu să refuzi sau să respingi pe cineva. Mai bine suporți, îți înghiți cuvintele și îți reprimi sentimentele. Capacitatea ta de a suporta în tăcere anturajul toxic a fost educată și dezvoltată încă din copilărie, iar ideea că trebuie să taci și să suporți orice ți-a devenit credință, tipar și mod de viață. Astfel, există riscul major să te complaci în anturajul tău toxic și să consideri că e normal să fie așa. Nici prin gând nu ți-a trecut că poți înlocui oamenii toxici din jurul tău cu persoane potrivite ție, mai ales dacă vine vorba de partenerul de viață, de rude sau de colegii de la locul de muncă. Tu poți alege anturajul tău. Tu ai puterea de a reduce timpul petrecut cu o persoană toxică, indiferent de statutul ei, iar dacă profesia, locuința sau statutul ei îți impune să petreci mai mult timp alături de aceasta, poți totuși alege durata comunicării și calitatea ei. În plus, după orele de serviciu, ai libertate de mișcare totală. Nu ești imigrant chinez ilegal, obligat să doarmă în fabrică și să lucreze 12 ore pe zi, inclusiv duminicile. E decizia ta să alegi modul în care îți petreci timpul tău liber, locația și mai ales anturajul. Calitatea oamenilor cu care petreci timpul este relevantă pentru viitorul tău. Hai să luăm ca exemplu jucătorul de golf. Majoritatea jucătorilor de golf nu sunt pasionați de golf, însă învață acest joc pentru a avea ocazia și pretextul să petreacă timp în anturajul unor oameni foarte bogați, să discute cu ei și să le observe obiceiurile, modul de gândire și tiparele mentale. Odată acestea înțelese, îți va fi deschis drumul spre îmbogățire. Șansele tale cresc de la 0 absolut la câteva procente doar pentru că ai reușit să joci golf alături de miliardari și să intri în anturajul lor. Oricum, te vei contamina fără să vrei de la cei din anturaj cu idei și moduri de gândire diferite de ale tale. Cu atât mai mult, dacă și urmărești intenționat acest lucru, șansele tale cresc rapid. Iar dacă prin intermediul golfului sau al oricărui alt hobby ai reușit să schimbi, măcar pentru câteva zile sau ore, calitatea anturajului tău, ai făcut deja primul pas, adică jumătate de drum. Fericirea vine numai din interior. Hormonii fericirii sunt activați în mod natural de plăcerea de a petrece timp de calitate cu oameni care îți plac. Orice altă modalitate de acces la fericire este un surogat, ceva temporar, artificial, menit doar să înlocuiască pe moment ceea ce de fapt ne dorim cu toții, adică relații interumane armonioase. Însă noi suntem adesea captivi într-un tipar dependent. Datorită incapacității de a ne selecta corespunzător anturajul, căutăm obsesiv surogate din exterior, menite să ne alimenteze iluzia că putem fi fericiți și altfel, că putem genera dopamină acumulând bani, obiecte utile sau putere. Banii îți pot oferi libertatea de a renunța la un job toxic, de a alege locația pe care ți-o dorești și de a face fericite alte persoane. Însă adesea ei îți oferă doar iluzia puterii. Banii se duc repede, indiferent de numărul lor, de unde și nevoia de a-ți alimenta contul în permanență, fapt care te face sclavul perfect, cobaiul captiv care aleargă continuu în ceea ce numește Robert Kiyosaki cursa șobolanului. Indiferent de viteza cu care acesta aleargă și de timpul petrecut alergând în interiorul acelei roți, progresul real nu există. Anturajul toxic te îmbolnăvește. Cu cât oamenii cu care îți petreci timpul sunt mai toxici, cu atât dozele tale de hormoni de stres cresc, iar cei de fericire se atenuează, pentru simplu fapt că aceste două tipuri de hormoni se exclud reciproc. Oricât zahăr vrei să pui peste un ardei prea iute, tot nu vei simți că e destul de dulce. Iar dacă simți gustul de dulce, excesul de iute tot incomod îți este. Capacitatea ta de a alimenta propriul tău organism cu hormon de fericire e de neînlocuit, în ciuda faptului că majoritatea oamenilor se străduiesc continuu să facă asta, cu riscul de a petrece prea mult timp în anturajul toxic, în care sunt deja captivi. Cum recunoști un anturaj toxic? Mai ales prin amestecul lor brutal în viața ta, prin dorința obsesivă de a impune tuturor celor din jur știința lor, prin obligarea, forțarea și redirecționarea ta, plus presiunile lor făcute asupra ta, prin devalorizarea ta și a ideilor tale, și lista e lungă. Tot ce ai de făcut este să observi ce simți tu atunci când ei încearcă compulsiv să te oblige să te comporți așa cum vor ei. Cum schimbi rapid anturajul toxic? Indicați să descoperi oameni care îți plac, care te fac să te simți bine în prezența lor, alături de care petreci un timp de calitate. Doar atât. Fără să vrei, automat vei reduce timpul petrecut cu persoanele toxice, deoarece timpul tău va deveni tot mai prețios, fiind alocat prioritar persoanelor de calitate. Cum găsesc persoane de calitate? Unde pot fi ele găsite? Și mai ales cum să le atrag în viața mea? Este subiectul unui întreg proces de dezvoltare personală pe care îl vei parcurge probabil într-o bună zi. Un adevărat curs de supraviețuire în jungla urbană. Pentru a găsi persoane de calitate, mai întâi trebuie să devii tu cea mai bună versiune a ta și să-i faci pe ceilalți să te vrea în anturajul lor.
Îți mulțumesc că ai urmărit și episodul meu de astăzi despre anturaj. Dacă anturajul în care îți petrești timpul este unul prea toxic și simți că te trage în jos, renunță la acesta și încearcă să te înconjori de oameni de calitate. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canalul Grow Together pentru a vedea și celelalte episoade pe care le voi posta pe viitor. Eu am fost Răzvan, iar până data viitoare îți urez mult succes în evoluția ta.